Salutare, oameni frumoși, și bine ați venit sau revenit la Bomboane de Mediu. Sunt Natalia și astăzi vă invit să vorbim despre colete și ambalaje. Astăzi vom lua câteva exemple din casa mea, produse pe care le-am comandat eu și care mi-au sosit. Majoritatea coletelor vin sub formă de cutii de carton ambalate diferit. Ce facem cu ele după ce le desfacem? Poate ni se pare că este destul de clar, adică ce să facem? Le desfacem și le aruncăm. Întrebarea este unde le aruncăm? În diferite regiuni ale României, în diferite părți ale Moldovei, de altfel, peste tot în lume, situația este foarte diferită. Haideți să vedem fiecare dintre noi ce poate face acolo unde este. Sper ca din împărtășirea experienței pe care o voi face să puteți lua ceva util pentru voi acolo unde sunteți. Și începem cu primul colet pe care l-am primit. Este un colet ambalat în plastic, o folie de plastic albă cu o altă folie mai subțire peste. Un colet obișnuit, cum probabil că ați primit și mulți dintre voi. Desfacem acest ambalaj din plastic. În interior este un ambalaj de carton. Vitalie, ți-au venit cărțile! Bun, odată ce am scos conținutul din cutie, din ambalajul de carton, verificăm dacă la ambalare s-au folosit și alte tipuri de materiale. Se întâmplă adesea să conțină capse metalice sau bucăți de bandă adezivă, scoci cum o mai numim. De această dată cutia nu are nimic. Cutia este bună, perfect utilizabilă sau reutilizabilă. Dacă avem posibilitatea să o folosim sau refolosim la altceva, atunci asta ar fi prima opțiune recomandată. O putem folosi pentru a trimite la rândul nostru un colet cuiva sau pentru a depozita obiecte pe care le avem prin casă. A doua opțiune ar fi să o dăm altcuiva să o folosească. Dacă nu avem nevoie de cutie sau nu avem spațiu de depozitare sau nu avem cui să o dăm, putem folosi cartonul în alte scopuri, cum ar fi la grădinărit sau pentru compostare, de exemplu. Însă despre asta vom vorbi cu altă ocazie. Următoarea și în mod ideal ultima opțiune ar fi să dăm cartonul la reciclare. Iar pentru aceasta e foarte important, fie să ducem cartonul la punctul de colectare, fie să aruncăm la pubela potrivită. În țările europene e de regulă pubela albastră. Să trecem acum la folia din plastic în care a venit ambalat coletul. Produsele din plastic au de obicei marcat pe ele unul dintre cele 7 simboluri. Aceste simboluri ne ajută să ne dăm seama dacă sau nu tipul respectiv de plastic este reciclabil și în ce condiții. Ne uităm atent să vedem dacă e menționat undeva simbolul tipului de plastic din care este făcut folia. Din păcate, pe acest ambalaj nu este menționat absolut nimic. Ce pot să-mi dau seama însă este că acest ambalaj conține două tipuri diferite de folie de plastic. Cele două sunt foarte bine lipite una de cealaltă și nu mi-e deloc ușor să le dezlipesc pentru a le arunca separat. Pentru că nu pot să-mi dau seama dacă această folie este din plastic reciclabil, am două opțiuni. Prima opțiune este să le duc la un punct de colectare a foliilor din plastic. Multe dintre lanțurile mari de supermarketuri din România și din Moldova au astfel de puncte. A doua opțiune este să le ducem la punctele de colectare a deșeurilor din plastic sau la pubelele special destinate care în țările europene sunt de culoare galbenă. Trecem la al doilea colet. Este un colet mult mai mare pe care l-am primit cu ceva jocuri de masă. Pe el scrie Made in China, adică făcut în China, dar coletul vine de fapt de la București. Iar primul lucru pe care îl vedem și îl putem observa cu ușurință la el este că este un ambalaj refolosit. Foarte bine! Și iarăși ce se vede destul de clar este că ambalajul este din carton, însă este acoperit cu foarte multe straturi de bandă adezivă sau scoci, cum îi mai spunem noi. Această bandă adezivă este din plastic și în cazul în care vom vrea să reciclăm sau să revalorificăm cartonul, va trebui neapărat să o separăm pentru că nu este deloc reciclabilă. Bun, cum procedăm în acest caz? Ca și în cazul precedent, inspectăm cu atenție ambalajul pentru a vedea dacă au fost folosite și alte tipuri de materiale în afară de carton la pregătirea coletului.
observăm că pe alocuri au fost folosite capse pentru a întări coletul. Capsele de cele mai multe ori sunt din metal. Indiferent de ce alegem să facem cu cartonul, fie că vrem să-l revalorificăm sau să-l dăm spre reciclare, e foarte important ca prima dată să separăm aceste diferite tipuri de materiale de cartonul propriu-zis. Și am trecut la treabă! O pauză bine meritată. E greu, mă. Această bandă adezivă, după cum vedeți, este amestecată cu bucăți de hârtie. Treaba asta nu poate fi reciclată. Prin urmare, va merge la coșul de deșeuri amestecate. Și acum, aceste capse de metal Cam acesta a fost materialul pentru astăzi. V-am împărtășit din experiența mea, din cunoștințele pe care le am eu. S-ar putea să nu fie perfecte, s-ar putea să-mi fi scăpat anumite detalii, așa că vă invit să îmi scrieți în comentarii voi ce faceți cu ambalajele, ce faceți cu cutiile de carton. Aveți posibilitatea să le duceți la pubela de hârtie pentru reciclare? Sau poate faceți altceva cu cartonul la voi în gospodărie? Care este experiența voastră? Și care sunt detaliile care poate mie mi-au scăpat? Vă rog să le scrieți în comentarii, haideți să le discutăm. În același timp, dacă aveți alte întrebări pe care nu le-am acoperit, care credeți că ar fi important de acoperit, vă rog să le scrieți și pe acelea în comentarii și să ne vedem cu bine data viitoare. Până atunci, să aveți zile bune și încredere că ceea ce faceți chiar contează. Thank you.